Tu ești altfel făcută decât mine. Tu mă înspăimânți. Tu ești un monstru. Mi-e frică de tine. Ai lucruri pe care eu nu le am. Ai sân de pildă. Ai tupeu. Ai o grămadă de rochii. Ai rude cu grade universitare și... Doamne, cum îți picură părul până pe șale. Ca un camion fruct export, fantomatic și moale, care trece pe dorobanți. Și ai șolduri. Ai pandalii. Ai amanți. Inconștientul tău trebuie să fie atât de uriaș, da, încât el singur ar putea să facă diferența dintre sat și oraș. Ar pune capăt valului de violență și pornografie cu doar un gest. Sau ar fi. Nu. Dacă tu ai fi un film documentar despre valențele elementelor chimice, iar eu aș fi o tablă pe un acoperiș de silos, tot n-am fi atât de străine în realitatea asta de ateneuri, caberneturi, mașini. Tremur când mă atingi. Mi se face rău când îți aud vocea la telefon. Pentru ce trebuie să existe o ființă ca tine? Și de ce trebuie acum să nu mai existe? Bestie, pisturiato și fufo, feregea peste maxilare de tinichea. Găscu.